spre casă, nu? Da, oarecum, dar pe drumul ăsta Da. care n-a mai fost mulți apoi. Într-o oră și 20, 73 km. Până la Ploiești. Ah. Avem vreo 190 de kilometri de aici, aproape. Băi, 200. nu? Până acum. Am luat-o pe aici să mai vedem dracu și altceva acum, am sfărat de drumul ăla. Și mai liber. Mai liber, dar e numai cu serpentine. Păi și? O mașină chiar că n-ai treabă. Nu e treaba, dar să nu plouă rău, știi? Mai ales că nu vin nici mașini. Ce de apă cum te faci? Aici e o altă variantă să cumperi teren pentru casă la munte, știi că e mai ieftin. Dacă nu vrei să n-ai aprinat nu știu ce, e tot zonă de munte și e ieftin rău de tot. Da, aici pe zona asta. Mai sus acolo unde mergem noi, 100 de milioane mai găsim și casă de aia bătrânească cu tot frui. Și-a luat finul meu. 100 de milioane cât e, mă? 2000 de euro. 2000 de euro? Da. Și-a luat, s-a apucat să-și facă singur pe acolo, din lemn. Și-a turnat fundație el cum că unul a luat din stat acolo, oameni. O face pe buget redus, știi? Pe lemn. Și pe... Deci are cum are de la de construcție, nu trebuie să ceară nicio aprobare. Ba da, faci proiect, dar un proiect de 5 milioane, de 100 de euro, ceva. Păi și o topolimă vreau să-mi fac. Vreau să găsesc o bucată de teren de 200 de metri, că nu trebuie mai mult. O bucată. Și de ce nu sunt mă din ceva și ce casă? Și aici? Păi da, da, el a luat, de fapt n-a luat între case. E așa la bază, la un munte de sal. Băi, acolo. Păi da, dar vreau la predeal, acolo. Partea aia vrea eu. Păi și dacă e aici? De aici până acolo? De aici la Vălin unde mergem are și Mihnea dentistul. Vida. Bine, ea lui Măsa și-a luat sunele. De aici au făcut, știi? Dar aici ești la munte, mai încolo între voi, dar ești la munte, frate, adică... Eu o să arăt eu, n-am mai... Dacă plecam încolo, ți arătam unde vreau, pe partea aia. Dacă ne duceam încolo la cheile grădii, știi? Nu vrei gen ceva lângă șosea, nu? Da, să Exact nu pe mă drum. chinui cu zăpada și pe alea, că nu te dezăpăzește nici dracu acolo. Stau să dau la zăpadă și dracu. Și să fii între stațiuni, să-i n-ai predeal unde te duci la o pârtie, să bei ceva, să mănânci. Nu să fie așa... Dar dacă e foarte scump acolo și acolo e... Vedești cu munții ăștia să te trezești să vezi asta în fața. Și iarna, și vara, Tu îți dai seama, iarna și cu toamna, și zăpadă. cu plai, și cu ce Cu vrei. zăpadă pe aici, cum e, uite-te și cu munții, uite-te și cu... Să prinzi un pic de Da, uite. ridicare de pământ, gen când deasupra. Să nu fie acolo băgat și să ai o casă. Sunt românii ăștia pe aici, nu e? Da. Frumos. Și vinerea plecat, stat luni, poți să pleci la 6 dimineața de aici, Păi da. la 8 ești acasă, în București. Te duci la muncă sau unde Faci ai cu treabă. îți faci o sopă de aia. Nu mi-au centrala, Și face vine. și mine aici. Dar mi-au centrala pe peleți care o am, Care prea am și pe curent. Să-ți iei alta, nu? Nu, am și pe aia pe peleți și am și pe curent. Da, dar aia care o ai tu acolo e mare, mică. Păi și gândesc. Aia face în 5 minute. Ce face un bil aici? Nu, dar face cald. Păi aici, îți dai seama, pleacă... Aici mă, și are reglaj, are cu ce vrei. Deci e bardul ăla, e cartierul ăla mai așa. Da. Cartier mai de Negrotei. Da, uite pe acolo. Ohoho, ce era acolo bucată din pula ta? Ca în filme de ăla, cu țigan, cu... Păi da.
Deci cu curte intraie de aia mare mișto, știi? Cu acoperiș. Și acolo se vedea cât ai curte, ai tot găini, mică, toate alea. Așa chiar că nu pot să... Periculos. Periculos. Păi, dar Nu pot să o las gândește-te singură că... Nu mai găsești casa aici. Nu, că casa o găsești, dar nu mai găsești nimic dinăuntru. Nu vine ăștia să bicească. Asta zic, bă, nici așa. Știi, trebuie luată într-o zonă unde sunt vile, oameni... O iei cu ei acolo, lângă ei. Acolo chiar că nu te atinge. Dacă ești mai retras? Vii să fai liniște și să facă ei, să bage boxe, să